Înainte să înceapă acest episod, vreau să-i fac o promovare lui Panda. El are 202 abonați și, după părerea mea, face o treabă chiar foarte bună. Haideți să-l ajutăm și pe el să facă măcar 250 de abonați. Cam atât a fost cu această promovare. Vă las cu povestea. Pa, pa! În 2004, în SUA, familia Shent a găsit să cumpere o casă destul de spațioasă pentru a-și putea crește copiii. Era o casă din secolul XIX, însă în stare foarte bună. Tocmai de aceea au hotărât să o cumpere, deoarece James iubește istoria. Ben, după ce a cumpărat casa, a găsit în fața șemineului o pentagramă desenată pe câteva scânduri. El a crezut inițial că au fost un grup de tineri care au făcut o glumă. A rupt scândurile și le-a dat foc. De atunci au început coșmarurile. Ben și James Shint aveau 2 copii, o fată și un băiat. Dacă Ben nu ar fi rupt și ar fi dat foc la scânduri, nu cred că se deschidea acea poartă spre lumea de dincolo. Un portal care permitea spiritelor să intre fără niciun mic gest în lumea fizică. A 3-a zi după ce Ben a distrus pentagrama, fiul său Georgie este atacat de spirit în timpul somnului. Așa se întâmplă și cu James. Ben nu credea în fantome sau în spirite, însă pentru a-i liniști pe membrii familiei, cheamă un preot pentru a purifica casa. Timp de 2 săptămâni a fost liniște și toți au crezut că au scăpat. Însă era liniștea dinaintea furtunii. Spiritul se întoarce, dar nu singur. Alături de încă un spirit malefic, mai puternic, începe distrugerea psihică a familiei Shent. Ei cheamă un grup de oameni care se ocupă cu exorcizarea spiritelor. Fiica lor, Monica, este trimisă la bunici, de când au început din nou să apară spiritele în casa lor. Gruparea de exorcizare nu a reușit însă să elimine spiritul din prima încercare. Însă spiritul nu e atât de prost cum au crezut ei și a intrat în corpul micuțului Georgie, care i-a amenințat cu moartea pe toți cei din casă. Atunci Renata, care avea puteri paranormale, a început să vadă ce s-a întâmplat în casa respectivă. Cum Ben a rupt pentagrama, după cele văzute, i-a sfătuit să plece cât mai repede din acea casă, deoarece acea casă este un cuib de demoni.